spatele drept, așa, să părem, zi-mă, sportivi. Dacă pește nu doriți să capturați, nu uitați să vă abonați. Cum vine vorba? Nu pot să cred. Deci eu nu mai pescuit la pescuit, da? Pescarii sincer, da? La primul 15 plus, indiferent cine îl prinde, își ia galatul, da? Fără să comenteze. Bună dimineața tuturor și bine ați revenit pe canalul de YouTube Hai la Pește. Hai mă, vină încoa. Uite, o luăm de la început. Normal. Salutare tuturor. Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul de YouTube Hai la Pește. Tusea și Junghiu, în sfârșit, din nou împreună pe malul apei. Da, salutare. Ne merităm un pic poreclele astea pentru ultima distracție de pe Măgura Nouă. Da, bine, sperăm să spălăm rușine astăzi. Astăzi ne aflăm pe Floarea Popeștiului, practic o baltă în oraș, ceea ce nouă ne convine foarte mult, că n-am vrut să pierdem prea mult timp cu drumul. Stai că alergă ceva, căprioare. M-a deconcentrat un pic. Aș vrea să vă arăt, dar nu pot. Practic, Floarea Popeștiului e o variantă foarte, foarte bună pentru cei care stau în București. Este în Popeștile Ordenii, aproape de orice punct al Bucureștiului, are pești destul de mari. Asta e și unul dintre marile avantaje, doar că există o mică problemă, între ghilimele spus, pentru că noi nu o considerăm așa. Review-urile pe Google, de exemplu, sunt destul de slabe și asta pentru că administrația Bolții ține foarte mult la respectarea regulilor, ceea ce nouă ne convine. Perfect normal, o părerea mea. Până la urmă, dacă venim să pescuim sportiv așa cum o facem noi, ne asumăm regulile în momentul în care depășim bariera. Hai să vorbim un pic despre challenge-ul de astăzi. Astăzi vom face un challenge între dimensiunea cârligelor, ca să spun așa. Eu voi pescui cu cârlige de 12 și 14, iar Mădălin va pescui cu 10 și 8. Da. Vezi tu, vara, asta e o discuție foarte intens purtată pe grupuri cu dimensiunea cârligelor. Da, o să vedem, nu vrem să desfășurăm prea mult subiectul în momentul ăsta, pe parcurs o să se vadă care e diferența și ce urmărim noi. Până la urmă e vorba de ce riscuri implică, pentru că sunt niște riscuri. Atunci când pescuiești cu cârlige mici. Mici, chiar și mari, pentru că uneori dacă peștii sunt foarte apatici, având o montură greoaie, mai greu de absorbit. Pur și simplu, adică da, asta o să le dezvoltăm oricum în timpul partidei, când o să avem niște intervenții, o să avem și niște tips and tricks-uri. Vrem să ajutăm puțin pescarii începători. După cum știți, eu organizez niște concursuri destinate în special pescarilor amatori și am văzut acolo niște greșeli despre care vreau să vorbim. Corect. Mai avem altceva de zis? Păi nu știu, cred că ar fi bine să ne montăm jucăriile, că suntem stingheri, suntem ultimii de pe baltă, nu ne-am întins nimic. Ca de obicei când vrei să facem și vedem ce-o fi pe parcurs. Stați alături de noi, să nu uitați să... Filentin, hai, nu-ți mai zic baf. Doamne, mi-a zis baf, da, trecută, de-aia m-a bătut. Bun, acum că ne-am întins sculele, o să vă povestesc foarte pe scurt cum am ales eu să pescuiesc astăzi. În materie de nadă, nu voi folosi foarte multă. O să folosesc jumătate de pungă de la iBaits, mai mult pentru capacul de nadă peste micropeleți. Este varianta Competition și mixul meu pentru Floarea Popeștiului, care n-a dat niciodată greș aici.
Marine Halibut de 3 mm combinat cu Robin Red de 2 mm. De ce am ales să le folosesc? Marine Halibut este o peletă foarte uleioasă, acum apa e destul de caldă și se va dispersa foarte bine uleiul din micropelet. Bun, hai să trecem la umectare, de fapt asta am vrut să vă arăt. O să folosesc două părți de Robin Red de 2 mm. Și o parte de Marine Halibut. Bun. Cam așa arată. Foarte important, amestecați-le întotdeauna în forma uscată. Cum le umectez eu? Am renunțat la varianta în care las peleții să se moaie în apă 1 minut, 2 și o să pun direct apă peste ei, nu foarte multă. Să-i amestec. Trebuie să mă grăbesc un pic, că tovarășul Mădălin deja a început sondarea. Îi amestecăm foarte bine. Și o să aveți ceva de forma asta. Foarte important, când îi lăsați să tragă apă, mai amestecați cu mâna printre ei, pentru că au tendința să coleze și o să aveți surpriza ca o parte din ei să fie mai umectați decât cealaltă parte. O să-i las cam 15-20 de minute și ultima umectare o voi face cu pompa. Asta e metoda pe care o folosesc eu pentru umectarea micropeleților și n-a dat greș niciodată, cel puțin pentru peleții de la Dynamite Baits. Hai că a venit și primul pește. M-a prins când discutam cu Mădălin despre ce mai avem de făcut. Așa e când vrei să-ți faci filmul. S-a dus foarte mult în dreapta. Am făcut un vat destul de aproape pe lanseta asta. A fost singurul loc pe care l-am găsit unde nu era mult. Nu pare ceva foarte mare, dar orice pește e binevenit acum. Lucrează frumos, se pare, lanseta. Da, serie Walter-ul își face treaba foarte bine. Voiam să discutăm un pic despre cum ar trebui să lucrați cu frâna în momentul în care pescuiți cu cârlige foarte mici. Eu, de exemplu, pe acest metod am un cârlig de 14, deci un cârlig foarte mic. Pe spin am un critic echilibrat de la Dynamite Baits de 5 mm. E foarte, foarte important să nu vă grăbiți și să verificați tot timpul frâna. Tot timpul. Ajută foarte mult că această mulinetă de la Matrix are fluturele ușor supradimensionat și mi-e foarte ușor să o reglez. Păi, știi cum e, dacă e să scape, va scăpa, adică... Ce frumusețe! O să cred, nici n-are loc cum încep. Un start de partidă corespunzător? Oh. Hai la cădiță. Frumos, frumusețe. 11 kg și ceva. O frumusețe de pește. Floarea popeștiului nu dezamăgește. Venit pe peletele Robin Red cu Marine Halibut. La prima lansare. Avem un început de zi bun. Să sperăm că o să țină așa. Bun, hai să le liberăm, nu mai ținem. Foarte important, după un drill care a durat ceva timp și pe căldurile astea, este să ținem peștele să-și revină. Nu e caz aici. Ce mică era apa. Mulțumim frumosule. Primul pește, răzbunare pentru Măgura. Ca și nadă, astăzi voi folosi Power Baits Brown, singurul ground bite pe care îl voi folosi astăzi.
Nu voi face foarte mult, probabil jumătate de kilogram, pentru că proporția între pelete și ground bite o să fie 70-30, ceva de genul ăsta, 70% fiind peletele. Și o să fac o combinație la pelete. Am două feluri de pelete de la Sticky, și anume Manila, care are făină de arahide, și Krillul, care este bogat în făină de pește. Dar voi pune și niște pelete Pro Mix de 2 de la Powerbase. Fac un amestec mic. Nu știu, să vedem dacă o să le umectez separat sau împreună. Peletele de la Sticky Baits nu absorb atât de multă apă ca cele de la Powerbaits, așa că s-ar putea să fie nevoie să le fac separat. Nu vă arăt acum. Salut! Prietenii mei, Ruba. Nu se vă arăt acum. Aveau și măști pe față? Nu aveau, dar Te-ai zis prietenii tăi cu Duba? se bucurau că mă văd. Nu o să vă arăt acum cum fac umectarea și tot. Cred că știți deja sau v-a arătat colegul meu. Am vrut doar să vă prezint care este strategia în mare. Voi folosi probabil pelete pe metod cu capac de nadă. La impactul cu apa eventual să fac un pic de nor, sau pot să fac invers, să supraumectez un pic nada, ground bait-ul, și să pun întâi ground bait și apoi să pun capac de pelete care la impactul cu apa se sparg. Vom vedea, da? Fire întinse. Bun, ai sondat, ai găsit un loc bun, te-ai eclipsat, ai nădit. Eu nădesc cu coșulețe de genul ăsta, da? Duc destul de multă nadă, dar nici nu sunt atât de mari încât să-ți poată pune probleme la grosimea firului sau să-ți rupă. Ce este extraordinar de important este să folosiți bețele de măsură. Ca să vi le arăt. Ideea este că sunt mulți producători care vă pun la dispoziție bețele de măsurat. Principiul lor este următorul. Nu au locuri care ar putea să agațe firul. Ăsta e singurul lor rol. Puteți să vă puneți și bețe de inox făcute de voi. Nu există niciun fel de problemă. La fel ca și distanța între ele. Distanța variază, doar că o să vedeți că pe noi nu ne interesează atât de mult distanța exactă în milimetri, ci numărul de ture. Pentru că așa o să vă rămână în cap distanța. Eu niciodată nu... ok, calculez eu estimativ cam câți metri sunt, dar în principiu mă interesează câte ture dau pe beț. În felul ăsta vei ști distanța exactă la care trebuie să fii. De ce folosim bețele de măsurare? Și vedeți că e foarte important să le folosim. Te-ai eclipsat, da? Ai un pește care strage foarte tare. Te-ai chinuit un sfert de oră, 20 de minute să duci nada acolo pe pat. Ai o trăsătură puternică, trebuie să declipsezi. Ce faci? După ce scoți peștele, cum ai nimerit zona aia? Ai siguranța că o să nimerești exact punctul ăla? Nu. Așa, cel mai simplu, după ce ați nădit, frumos măsurați distanța. Știu, mai sunt variante cu numărul de ture la mulinetă, să le ții minte, dar cel mai sănătos este varianta cu bețele de măsurat, da? Și eu asta o să fac acum. Aici avem 11 ture și jumătate. Uite, eu fac așa. Pun pur și simplu jos laser, da? Și avem aici niște semne. Și avem 11 ture jumate. Ok, distanța mea este de 3 metri între picioare. E total nesemnificativ. Da? 11,5 ture, 11 3, 33, 34,5 metri. Dar asta nu mă ajută pe mine cât mă ajută numărul de ture. Da? Pentru că poate nu pui bețele exact la 3 metri, poate le pui la 3 metri și 10, poate le pui la 2 metri 80. Numărând turele și nu metri în sine, o să fie mult mai ok și o să aveți distanța corectă pe care o să vă reclipsați în caz că situația o cere. Sau să zicem că nu vă mai merge vadul, vreți să încercați altă zonă, poate nu aveți lanțete de rezervă pe care să o folosiți pe zona aia. Declipsați pur și simplu, pescuiți și dacă nu vă convine și vreți să vă reîntoarceți pe patul inițial,
măsurați pe bețe, vă ia 3 minute. Da? Deci e foarte, foarte important să măsurăm pe bețe, să nu uitați treaba asta. Înaintați și este extins. Colegul nostru de la Pescarii Sinceri. Păi dar nu mai voi, mă, să prindeți. Păi până când? Știi că ăsta e record acum, în direct, că eu sigur n-am prins pește atât de mare cât e ăsta de la capătul firului. Bineînțeles, dacă îl prind, știi că... Hai, mă! Las, mă! Că și eu e el singur. Ia uite, ce frumos a plecat. Dacă pește nu doriți să capturați, nu uitați să vă abonați. Cum vine vorba. Avem și noi al doilea pește al zilei. După ce colegul nostru de la Pescarii Sinceri a spus un 8 kg. Vreau m-am băgat eu bine aici. A intrat pe sub cealaltă, din păcate. Și și apa mică la mal, să sperăm că îl și scoatem. După ce am avut o vreme superbă parcursul zilei, a început soarele să bată destul de tare și a scăzut acțiunea pe toată balta. Prea am văzut mai pe nimeni să prindă. Dar nu renunțăm la paturile de nadă, nu-i așa? Niciodată. Bă, arată măricel. Ia uitați-vă cât... Nu o să cred. Până cum dracu vine așa ușor la tine. Cred că s-a văzut pe cameră. Când am venit, bă, ăsta avea 12-13, cred, era mai mare decât celălalt. Ăsta este riscul de a pescui cu cârlige mici. Exact. Băi, ce ziceam. exemplificarea aia perfectă, frate. Să știi. Mai mult decât 1000 de cuvinte. Mă scuzați 2 minute până mă arunc în baltă, domnule. Peștele nescos pe mal nu se punctează. Ia, filmează un pic. Cam așa arată cârligul. Da, ăsta este cel mai mare risc. 12. Asta e. Îl așteptăm pe următorul. Se uite cum se citește durerea în ochii lui. Nu mai pot, încep să plâng. Da, ca de obicei, verificăm cum acționează nada pe substrat. Cum facem asta? Cu un metod, pur și simplu imităm comportamentul de la încărcare, da? Eu am de gând să adaug întâi pelete, așa pescuiesc astăzi. A doua încărcare cu ground bait. Deci imităm exact condițiile în care pescuim. Capac de ground bait, pelete la bază. Și testăm comportamentul pe substrat într-un recipient cu apă. Da, așa ne dăm cel mai repede seama în cât timp acționează ground bait-ul nostru, capcana noastră pe substrat. Lucrează destul de bine, îmi place cum se comportă. Nu este nici foarte, foarte umectat, dar nici subumectat. Adică are timp să ajungă la adâncimi de, nu știu, 1, 2, 3 metri poate. Și vedeți cum se dizolvă. Eventual în apă mai pot fi curenți care să ajute să se împrăștie mai repede, dar așa ne dăm seama foarte ușor cât de repede și cât de bine lucrează. Deja peletele încep să se desprindă. Și când peștele o să vină și o să înceapă să mănânce, se creează și un pic de nori, e exact ce trebuie.
Uite cum a ajuns nada pe substrat, acum se poate vedea exact cum se comportă. Capcana noastră o să vină undeva aici sus. Da? Deci a rămas totuși în grămăjoară o zonă de unde peștele să vină să absorbă. Foarte mișto, îmi place cum lucrează. Și așa o să pescuiesc toată ziua. Nu uitați și nu săriți etapele. Ce să mai bagă? Vorbele de prisos. Atrăs că nenorocitul, bă. Dar nu pare trăsătură de crapă asta la cum. Ai agățat de vânten? Da. Aha, tocmai ce ziceam. Sper să n-aibă un ran acum. No. Crezi mata așa rapid? Bă, aici e malul mic, mă. Trage-mă mai așa. Uite, acolo e mai adâncă. Unde? Uite aici în stânga. Uite, mai, vino mai, uite aici. A ieșit din minciog! Nu pot să cred, a ieșit din minciog! Asta a fost de show! Hai mă băiat, că dă bine pe cameră! Un pic! Dă foarte bine pe cameră! Zici că e sturion? Bă, dar evită minciugul, bă, dragi! Nu pot să cred! Nu pot să cred așa ceva, n-am mai văzut! Bă, dar e obraznic, bă! Hai la pește! Gata, hai! Nu mai scapă! Suficient! Bine, băiat! Poate îți rupe plasa de minciog, să vezi ce rău. Poate sare acum! Ia uite, nene! Nu e mare. E un mic castravete. Castravete, mamă, frumos. ce bun e ăsta la tigaie. Păcat că nu o să reține pește. Îmi doresc să prindem ăsta. Frumos. Foarte frumos. Și un drill pe măsură. Da, băi, și... Asta n-am mai văzut-o până acum, să sară din mincioc de două ori. La concurs de acolo, când am fost și eu ăla de la ai organizat tu, a prins unul din dreapta mea. Tot așa, i-a sărit din mincioc de 2 ori. Bun. Hai să vorbim despre ce fel de cârlige folosim și cu ce fel de momele le accesorizăm. Ți-a plăcut cuvânt. Frumos. Bun. Hai să încep eu, că sunt mai mare. Te rog. Mai bătrân prins. O să vă arătăm forfacul mai de aproape, acum nu știu dacă focusează, nu se vede, vă arăt întâi momelile. Eu folosesc de la Power Baits Banana and Pineapple. Am zis bine, mă, în engleză? Apape. Pen pineapple, apple și unele albe. Coconut și caramel. Ideea este că sunt aici amestecate de 6 și de 8, pentru că folosesc cârlige de 10, folosesc de 8, mai mare adică. Da? Și cârligele am de la Corda Mixa, folosesc 10 și am niște 8, numărul 8 de la Trabuco Panică? E panică pe scară. De la Trabuco cu niște cotijă mai lungă, mă rog, încă nu le-am folosit, încerc cu 10-le, când o să încep să am trăsături pe 10, forțez cu 8. Deocamdată mergem pe cârligele de 10. Tu cum stai? Eu folosesc niște cârlige de la Guru, se numesc Super XS, de 12 și de 14. O să le vedeți și mai de aproape. Iar ca momel de cârlig a trebuit să folosesc o variantă mai micuță. Aceste Wowzere de la Dynamite Baits de 5 mm. E o aromă foarte, foarte dulce. Cei de la Dynamite Baits nu dau de obicei aromele, nu spun ce aromă e. E un cod de aromă. ESF1, dacă sunteți interesați. E o aromă foarte, foarte, foarte dulce. Cred că e aceeași de pe Nada F1 Sweet. Da, care o iei. Da, corect. Da, deci Guru Super XS, niște cârlige foarte ușoare, dar care se păstrează foarte, foarte bine.
Adică eu am ceva partide făcute cu rigurile pe care le am acum și se comportă la fel ca în prima zi. N-am avut nicio problemă cu ele. O să trec în spatele camerei să facem câteva close-up-uri să vedeți cam cum arată și rigul lui Mădălin. Spune-ne un pic despre ce fir folosești pentru riguri. Bă, eu n-am un fir în mod special pe care să-l folosesc. M-am mai întrebat băieții pe grupuri. Eu folosesc fire textile, le încerc în magazine. Am vreo 5-6 feluri de la 0,08 până la 0,14. Dacă mie îmi place cum se comportă, știi, cât de mătăsos e, chiar nu mă interesează brandul. Ok, mă interesează brandul când vorbim de înaintași. Okay. Înaintașul pe care îl pui la lansete e bine să fie unul de calitate, gen Jubride, da? Dar astea la forfac mie nu mi se par atât de relevant. Dar ce urmărești mai exact când cauți un fir de forfac? Mai stiff, mai moale? Să fie mătăsos, să fie cât mai moale. În momentul în care el se așează pe grămăjoară, să-mi rămână așa, să n-aibă memorie, să nu mi-o pun rezistență. Deci să rămână momeala de cârlig acolo deasupra metodului. Cu cât e mai mătăsos, cu atât funcționează mai bine. Și chiar nu mă interesează nici culoare, nici... La cât de subțire e greu de crezut că peștele o să fie reticent. Da, corect. Din cauza asta. Ca și lungime la forfac, eu nu le măsor niciodată, dar bate undeva între 7 și 10 cm. Adică să fie pe acolo. Doar în anumite situații folosești mai lung, mai scurt niciodată, pentru că dacă peștele nu se hrănește chiar pe fund și stă un pic mai sus și ți absorbe, dacă n-ai suficientă lungime încât să intre în gură și să-l agațe, o să ai trăsături false, ori să ai înțepături superficiale și multe rateuri. Da. Micuț nervos, dar frumușel. Am mai deranjat un pic ziua. Hai să le eliberăm. N-are rost să mai filmăm și eliberarea. Revenim cu alte capturi. Pare la fel ca ceilalți. În sensul că nu prea dă din cap. S-ar putea să fie ceva mai măricel. Încă nu-mi dau seama. Dar a fugit mult în dreapta. Dar ce să mai, acum după spectacolul cu tenul ăla de mai devreme. Bă, mi-e frică acum să stau departe de la zi. Hai că vedem vârfurile de aici. Le vezi? Da, da. Îți zic eu dacă e ceva. Uite ce-ți frumos îmi dai. Dar nu e spectaculos deloc acum. O să vedeți drill-ul. Mădălin cu tenul. Sări de 2 ori de cioc, n-am văzut în viața mea așa ceva. E și apa mică acolo, mă, e și el nervos. Da, da. Acum, știi că nu prea să prind ten pe aici. Destul de rar. Da, răruț. Nu știu cum. Vezi cum face firul? Păi, da, că s-a scămoșat și el, la lansări. Da, ce-i drept, ăsta este match syncing-ul de la Trabuco. Hai, dai cu review. Hai zi păi de chiar am două fire pe fiecare lansetă. Bine, un fir pe fiecare lansetă. Un XPS Match Syncing, ăsta negru, la recomandarea lui Mădălin. Și un XPS Syncing simplu. Și mi se pare mult mai bun match-ul decât celălalt. Am deja, cred că, vreo 6 partide făcute cu ăsta. Și încă nu s-a scămoșat. Bine, abia acum. Bă, ideea este că după fiecare partidă e bine să aruncați primii 3-4 metri de fir. Păi da, dar dacă te uiți atent, sunt mai mult de 3-4 metri de fir. Scămoșați? Da. Nu știu din el, ce trebuie. Mădălina lui e mai atent la lansetele lui. O să fie pe filmare pe aici, știi, peisajul și asta. Da. Așa vă reclamă la porc. Păi da. O filmare frumoasă pentru abonații mei, cum intră Mincioc, așa. Asta. Mamă, ce mică e apa, nu pot să cred. Mamă, la Eloaga. La luat. Și că a luat în brățică. Ăsta e frumos. Uite ce frumos. Nu, pe ăsta nu l-am. Ia să am picat trăsătură la aia. Lasă camera acolo.
lasă camera jos, lasă camera jos. Uite câtă reclamă ai pe spate, doamne, doamne, doamne. Hai că nu-i caransetă. După cum arată așa, nu-i caransetă. Ia vine colegul un pic să-l arătăm pe ăsta repede. Hai să-l arătăm pe ăsta repede. Așa. Și după aia să mergem la Mădălin. Spune că l-au prins pescarii sinceri și l-ai băgat în ac. Ăsta l-a prins, da, l-a prins mai devreme. Ce e similar la el cu ăla de mai devreme? Ce mic pare la tine pe GoPro și ce mare pare la mine pe live. Mulțumim de vizită, hai să-l și cântărim. Și încă unul aici frumos. Hai să vedem cum sare din mincioc. Că nu mai cântăresc. N-are rost. Ca să eliberez pingul. Ia uite băiat. Și schimere în el. Nu mai schime de-astea. Hai la pește dublu drill. Hai la pește dublu drill. Frumoasă. E foarte frumos pattern-ul de pe peștele ăsta, când o să crească o să arate absolut genial. Foarte frumos. Mai așteptăm, a venit așa din lateral acolo, am dat la nimereală cumva. Se numește intercepție, mă. Bun. Foarte frumoasă. Da, ți-am zis bine că n-a tras de rând, dacă trăgea bine. Ușor. Îl așteptăm să crească. Îi dai de minciog? Da. Băi, zi-mă o vorbă. Ia uite-l, mă. Somn, mă, ești nebun. Exact ce ne lipsea, să mor eu dacă nu. Prins toate speciile de pește. Băi, ce tare, bravo. Mamă, cât de mică e apa aici. Nice, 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 nice. Fix despre asta vorbeam cu Mădălin mai devreme. Cum ar fi să prindem și un somn. Foarte, și uite că a venit. foarte, foarte tare. Hai mă că s-au legat lucrurile partida asta. Gata. Considerăm măgura răzbunată. Gata, boss. Frumos. Da, uite, după o zi în care am mers mai pe cârlige mari și nu prea am avut treabă, am băgat cârlig de 12 cu momeală mică și la, cred că a treia trăsătură, uite, intră acolo la cost. Stai că ți-l aduc eu, stai așa. Sper că reușit să-l scoatem, asta e ideea. Te descurci de aici, nu? Wow, nu pot să cred. Deci asta, i-am zis lui Mădălin că asta ar fi culminarea unei partide reușite. Un 20, stai acum... Stai să iasă. Nu știu dacă e 20, dar e imens. Stai să iasă, stai. Stai să iasă. Wow. Ideea e că e apa foarte mică aici. Uite că aici e o zonă în care e mai... Da, avem și cioata aia acolo. Da, asta Și nu e indicat să-l aducem partea aia. Dar, pe de-o parte, ne bucurăm că challenge-ul de astăzi a dat roade, ca să zic așa. Exact. Exact. Cum am băgat cârligul mai mic? Exact. Uite, deci se pare că atunci când peștii sunt mai apatici, funcționează mult mai bine cârligele mici decât cârligele mai mari. Și ai zice că totuși nu e o diferență mare între 12 și 10. Doar că e mai ușor cârligul este. Da, mai, exact. Știi? Totuși există o diferență. Dacă scoți pe ăsta, mai ești aficat? A? Nu, mă, exact. Îmi face ziua, dar numai să... Mamă! A fost ca în japcă. N-are nimic. Minciocul ăsta a fost ca în japcă. Mamă! Mamă, e mare rău de tot ăsta, are peste 14. Mamă, mâncați aici. Niște apiță. Aici, în ăsta? Deci eu nu mai scuit la pescuit, da? Pescarii sinceri, da? Doamne! Uite aici, nebunie. Ai prins și tu un pește astăzi? Ai așteptat tu ce ai așteptat? Da. 15, Nu. 14. 14, 400. 14, 300. Hai că ți-ai bătut recordul oricum. Da. Ai meritat o găleată, da, pe tine acum. Data viitoare. Oh, stai că...
tot n-avea chef de... Băiat, felicitări. Gamea și picioarele. Ce zi am avut? Meritai. Bă, chiar mă gândeam la... Atâta insistență și... Chiar mă gândeam la... Zic, mă, dar dacă vine unul acum mare, nu mai am treabă cu nimic. Trebuia eu să-ți fac duș. Îmi faci data viitoare. Când o să-l prind mai mare. Sau tu, deși Adrian, hai să facem o înțelegere de acum. Să fie și pe cameră. La primul 15+, indiferent cine îl prinde, își ia galata de apă. Gata. Fără să comenteze. Dar nu mă interesează că ești îmbrăcat în costumul nu, de frate, nuntă. dar mă vezi cum sunt îmbrăcat după ce la pește. Asta S-a consemnat. Îmi speli șapca cu porc după aia și gata. Gata. Cause I'm an island boy. I'm a just island boy. Surprizele continuă pe Floarea Popeștiului. Tot la cârlig de 12. Auzi. Deci putem spune clar că atunci când peștele e apatic, contează mărimea cârligului. Mărimea contează, dar în sensul invers. Uitați-vă cât de bine poate să lucreze o Okuma Custom Black. Eu încă mi-e foarte greu să renunț la lanseta asta, că îmi place foarte mult. E o lansetă care duce 100 de metri, totuși uite cât de permisivă e în drill. Uite, începe să se îndoaie practic de la al doilea, al treilea inel. E extraordinar de permisivă și îți permite să arunci și distanță, ceea ce la prețul ei, deci ca și raport calitate-preț, mi se pare genială lanseta asta. Genială. Și aproape că îmi pare rău că am zis treaba cu 15+. Dar după cum trage, s-ar putea să nu. Am avut deja o confirmare că atunci când peștii sunt apatici sunt mai bune cârligele mici. Uite că a venit și a doua. Prima putea fi excepția care confirmă regula oricum. Dar acum e clar, e a doua prezentare consecutivă de pește mare. Imediat ce am schimbat cârligul, imediat ce am trecut de la 10 la 12 și am micșorat și momeala, s-a schimbat. Deci am avut două prezentări consecutive de pește mare. Bine, adevărul este că, uite, acum vorbim chestii pe care trebuia să le vorbim la... Nu, nimic, le vorbim și la auto. Adevărul este că m-am încăpățânat să stau pe... A scăpat. Da. Nu. Eu sunt mulțumit. Ideea care este? M-am încăpățânat să stau toată ziua pe un vad făcut în 34 de metri. Da? N-am avut prezentare, am scos un singur ten de acolo și un ciortan. Și am rămas pe patul de nadă până la sfârșit, deci până la 4:30, când Alin mi-a dat ideea să încercăm totuși un forfac cu un cârlig de 12. Da? Practic să vedem dacă se păstrează obiceiul, cum s-ar spune. Și odată ce am pus forfac cu cârlig de 12 și am micșorat momeala, eu foloseam 8-10 înainte de pești mari, după aceea am pus de 5 și de 6. La a doua aruncare mi-a intrat 14 plus și consecutiv a venit și ăsta. Era o salontă destul de mare, nu știu dacă... Era 10 plus, zic eu. 10 plus acum era, dar nu știu dacă era mai mare decât cel de 14 plus de mai devreme. Sper că am prins un pic pe cameră cât să se vadă. Bă, oricum ar fi, eu sunt super mulțumit și uite, hai ca să arătăm și o chestie. Poate cineva crede în mituri de genul ăsta. Uitați, cârligul nu e dezdoit, cârligul este super ok. Deci pur și simplu... Stai să focusez un pic. Așa. Deci peștele a scăpat pur și simplu, chiar dacă un cârlig este mai mic, cât timp ne jucăm din frână și știm să-l ținem, nu are cum să-ți îndrepte cârligul. Poate doar dacă e o înțepătură superficială, da, e înțepat doar în vârf și toată presiunea stă în curbura cârligului. Dar dacă intră normal, nu are de ce să îl dezdoaie. Eu sunt mulțumit, sincer, nu am niciun fel de regret că l-am scăpat pe ăsta. E greu după un 14 plus să te mai superi. Dar a fost o zi de la agonie la extaz. Trebuie să mai arunc cu asta. Poate mai intră unul. Final de partidă pe Floarea Popeștiului. Bă, o zi... De la agonie la extaz. Mind-blowing. Să mor eu. Mi-a rupt. Ideea challenge-ului de astăzi. Nu te rup de...
Ideea challenge-ului de astăzi a fost să facem o comparație între mecanica pe care o are o montură finuță, adică cârlige de 12-14, la care Alin a folosit momeli de 5 mm, da? De 5 mm, da. Și eu am folosit monturi un pic mai forțoase, Grosere. da? Așa. Cu cârlige de 10 am avut și de 8, dar nu am pus la lucru deloc. Și momel de 8 și 10 mm. Adică am vrut să vedem dacă în condiții asemănătoare, standuri apropiate, dacă avem diferențe. Și am avut. Da, a fost o zi plină în punctul ăsta de vedere. Hai să spunem totuși și că ne aflăm într-o perioadă în care vremea e destul de caniculară. Da, a cumva... fost bine ieri, a plouat ieri, dar totuși peștele n-a tras pe floare azi cum trage de obicei. Da, ideea principală a fost să facem challenge-ul ăsta într-o perioadă în care peștii sunt mai apatici. Căldură foarte mare, presiune pe baltă, pentru că au fost ceva pescare astăzi aici. Au fost. Pentru o zi din cursul săptămânii chiar a fost. Da, că a bătut spre 3 sferturi. Da. A fost ceva lume. Ideea e că eu n-aș fi crezut niciodată, uite, o spun sincer că n-am de ce să mă feresc. Nu mi s-ar fi părut că un cârlig de 10 o să se comporte diferit în mecanică față de unul de 12-14. Da. Deci, ca să înțelegeți care a fost treaba, bine că probabil că ați văzut în filmare, în cursul episodului, ați văzut ce s-a întâmplat. Treaba este că eu până la ora 4 aveam un ten și un ciortan. Și ce ten? Nu m-a vrut, mă. A jucat pietricica cu tine așa? Nu m-a vrut, frate, dacă nu m-a vrut. Ideea care a fost, am făcut un vad în 34 de metri, un vad pe care am aruncat, cred că vreo 15 coșulețe. Nădit bine oricum, nădit bine grea. de tot, cu pelete de 4, pelete de 2 și ceva spărtură, adică și ceva particule care să reziste pe vad. Băi, și n-am renunțat la vadul ăla. Deci am rămas până la ora 4, am stat pe el, chiar dacă mi-a dat toată ziua un ten și un ciortan. Cu cealaltă lansetă am încercat un pic spre aerator mai departe, am fost clipsat o perioadă, pe urmă m-am declipsat, mă rog, a fost... Și la un moment dat Alin mi-a sugerat să fac o schimbare și să pun una dintre monturile lui. Adică să trec la cârlig de 12 și să pun o momeală de 5, da? Pe vadul pe care am pescuit toată ziua, cu rezultatele pe care le-am avut. Și ea spune cu drag. Tocmai în ideea de a încerca să vedem dacă există o diferență. Să demonstrăm, practic, ceea ce am vrut să facem astăzi. Și ce crezi? N-a durat mult, cred. La a doua trăsătură am avut un crap de 14 plus, pe care l-am adus la saltea. După ce l-am prins pe ăla, am aruncat iarăși și am ținut vreo 15 minute, n-am mai mers după timer și mi-a intrat altul. Deci n-are cum să fie coincidență. Da. Pe bune. Este clar că cârligul mai mic, montura mai finuță, a făcut diferența. Sunt mai ușor de absorbit. Probabil și prezentarea a fost un pic mai bună, mă gândesc. Da, nu știu, dar e foarte clar că a funcționat. Da. Pe de altă parte, a avut și Alin un pește scăpat și al doilea pește al meu, care era și la 10 plus, e clar. În mod sigur. Sper Așa? să-l fi prins când Poate filmăm s-a acum văzut. outro-ul. Mă gândesc totuși dacă am prins pe filmare... Vreun pic era o salontă frumoasă, da. Am reușit să demonstrăm și care sunt riscurile folosirii unor monturi mai finuțe, și anume faptul că un pește poate scăpa mai ușor. Al doilea pește 10 plus mi-a scăpat și Alin a avut un pește destul de mare, la fel, care a scăpat. Cred că aveam 5-6, ceva de genul ăsta, cred că avea. Deci toate vin cu avantaje și dezavantaje. Nu există o situație perfectă de la un cap la altul. Exact. Câștigi ceva, dar poți să pierzi altceva, știi? Dar contează foarte mult că îți poți transforma partida cu o schimbare foarte simplă. Absolut. Poate unor prefer să ai trăsături și să scapi în ideea că poate o să și aduci la saltea decât să nu ai deloc. Exact. M-am chinuit astăzi. La mine chiar a fost de la agonie la extaz. Adică ți-a început să-ți dea pește, primul tău pește a fost 10 plus, care a venit destul de devreme. Pe urmă ai luat constant ciortani, Da. crapi frumoși,
Tu ai luat constant. Și un somn? Somnul, bravo. Pe mine a fost presiune pentru că nu aveam pește. Și uite, cum am schimbat montura, cum am trecut pe o montură mai finuță, a dat. Deci, sunt foarte, foarte, foarte mândru că am reușit să demonstrăm practic principiul ăsta, da? Că funcționează. Monturile contează foarte mult. Știi că și eu credeam lucrul ăsta și aud peste tot același lucru, că vara, că nu contează, poți să pui cârlige mai grosiere, monturi mai... Ei, uite că nu e chiar așa. Când mănâncă peștele, poate. Când mănâncă, da, dar ce faci când nu mănâncă? Corect. În mod normal, cum procedez eu cel puțin la orice partidă, puteți să o luați din aproape în aproape. Puteți să începeți partida cu cârlige de 12, de 14 și dacă aveți prezentări și vedeți că începe să scăpați pești, încercați și urcați. Bă, logic așa ar fi. Doar că ai văzut că de multe ori când îți faci cârlige, mergi pe un tipar. E foarte greu să stai să-ți faci 4-5, așa e. E o schimbare simplă, asta zic. Nu te incomodează cu nimic să mai faci un rig acasă, unul singur. Băi, așa măcar. e ideal, așa e ideal să facem. Adică să începem să umblăm la selecție, dar să avem prezentările. Exact. Să fim siguri că avem peștele pe vad. Eu nici măcar n-am știut în cursurile dacă am sau nu am pește pe vad. M-am ținut de challenge, da, a rămas mai mare. Și am mers așa. Dacă n-ai fi spus tu, aș fi stat până la sfârșit cu aceeași. Că a fost bine, că ne-a demonstrat că într-adevăr contează treaba asta. Și ne demonstrează din nou, cum vă spuneam și în episodul de pe Nucetu, link aici. Unde aici? Că nu ar trebui să vă fie frică să schimbați ceva când nu funcționează ziua, când nu merge ziua așa cum vă așteptați. În cazul ăla a fost distanța. În cazul ăsta a fost mărimea cârligelor. Băi, și te gândești că, băi, totuși e un cârlig, peștele vine, mănâncă, exact, uite cât contează. Și dacă cred că o să vedeți, sau ați văzut deja în prezentarea noastră a cârligelor, ce diferență este între cârligul de 14 și cârligul de 12 sau de 10 și de 12. E foarte mică, într-adevăr, dar uite că, a făcut diferență. Ăsta e pescuitul, de-aia îl iubim, nu? Da. Orice chestie de genul ăsta îți poate aduce un avantaj. Și hai să aducem un omagiu și acestei bălți care da. Băi, e ce trebuie. E foarte greu să vii aici, să nu prinzi pește într-o zi și să pleci acasă supărat și frustrat. N-ai de ce. Deci balta asta e senzațională, dă pește de peste tot. Faptul că are o adâncime egală și se pescuiește pe toate părțile, nu permite peștelui să se ascundă undeva, el e obligat să circule. Și atunci apar și zilele bune. A fost foarte mișto astăzi, deci cred că e cel mai reușit episod al nostru de până acum. Da? Bine, asta trebuie să ne spuneți voi în comentarii. Chiar așteptăm feedback de la voi. Pentru noi a fost o zi super frumoasă și simțim că asta a fost cea mai bună producție noastră de până acum. Da. A ieșit și pește mult. Adică, mă rog, tu. Așa. Da, ai avut calitate până la urmă. Vorbim de asta odată, că a fost mult pește. Au fost specii diferite. Da, specii diferite. S-a prins crab, s-a prins ten, se prinde foarte greu ten, doar că nu prea sunt. S-a prins somn, da? Pe de altă parte a fost și calitate, s-a prins și un 14 plus. Da. Deci un episod complet. Așa ar trebui. Și mai ales a reușit să ne demonstrăm teoria. Da. Challenge-ul nostru, că de fapt noi asta urmărim în challenge-urile astea, să demonstrăm o idee și uite că a ieșit de data asta. Și iar ne lungim. Poate părea de fiecare dată că e un concurs, e bine, nu e un concurs. E vorba de demonstrat o idee. Absolut. Asta e scopul acestui canal și acestui proiect Hai la Pește pentru noi. Să demonstrăm că anumite mituri sunt doar mituri, cum poți face să transformi partidele din partide grele în partide ușoare și să vă ajutăm pe voi să deveniți pescari mai buni în fiecare zi. Bă, dar nu numai pe și pe noi și ne pe ajută. noi, Eu chiar nu credeam. Deci o să am mai multe cârlige de 12 corect. De acum înainte. E foarte clar. Păi tu știi foarte bine că eu nici iarna nu... Cum să dau eu cu 14 iarna? Băi, uite cât de mult contează. Și ăsta e adevărul, știi, n-ai ce să... O să stea Mădălin cu magnetul de acum după el. Mamă, la cârlige de-astea mici. Da, bun. Un sfat despre floarea Popeștiului, în cazul în care vă gândiți să veniți aici și vă recomandăm din toată inima să veniți, nu neglijați sondarea. Și nici regulamentul. Și nici regulamentul, da? Într-adevăr, este un regulament mai strict, dar nouă ne se pare că sunt niște reguli de bun simț, pur și simplu.
aceleași reguli ca peste tot, doar că nu ai voie înainta și nu ai voie fi sub 0,25. Poate e un pic incomod pentru începători, pentru că cumva standurile sunt împărțite un pic ciudat, având în vedere forma bălții. Da, mă, dar dacă asculti indicațiile administrației... Da, administrația vine, vă informează unde trebuie să pescuiți. Până și pe noi, care am mai pescuit de câteva ori, tot ne spune exact unde trebuie să dăm. Da. Și în afară de asta, noi l-am întrebat pe Nea Mihai când am venit aici. Bine, Mădălin l-a întrebat unde să ne așezăm. Eu cunosc Balta, aveam de gând să ne așezăm pe niște standuri lângă aerator 31-32 și Nea Mihai ne-a recomandat să venim pe standurile 7-8. Pentru că e ceva umbră după amiază, s-a gândit la tenul meu. Știi că tenul meu măsliniu și exotic. Exotic. Da, mă, accent, bă. Și iar ne lungim. Da, mă, că nu sticla, nu. Bun, deci nu neglijați sondarea, este o baltă care e destul de măloasă. Da, găsești greu dar ce crezi? Crapii ăștia doi mari au venit asta din voiam să zic, nu ezitați totuși să pescuiți și zonele cu măl. Pentru că amândoi am avut prezentări din vadul pe care l-am făcut. N-am găsit un substrat tare, ne-am decis să nădim acolo și a funcționat. Da. Deci, doar că trebuie greutăți mai mici, adică am folosit metodul de 30 de grame. Da. Atât tot. Și eu la fel am avut un de 30 și un de 40. Crapul mănâncă oriunde, inclusiv în nămol. N-are nicio treabă. E un mic porcușor. Trebuie să mă faceți... Exact. Bun, mulțumim mult de tot că sunteți alături de noi. Nu uitați să vă abonați, ne ajută foarte, foarte mult. Da? Dacă activați și notificările, vă va apărea de fiecare dată când o să scoatem un episod nou. Și mulțumim că sunteți alături de noi. Noi sperăm în continuare să vă oferim challenge-uri și episoade cel puțin la fel de interesante ca și cele de până acum. Cu asta, noi trebuie să ne ridicăm acum să mergem spre camera așa. Sau în direcție opusă. Frate, a fost o zi frumoasă. Chiar a fost faină rău ziua asta, da. Să fiți iubiți, nu știu de ce am zis vorba. Sănătoși, Paște fericit! Doamne! Da. Ne vedem pe baltă, numai bine. Ia cu mâna, mă, dar am pus unde trebuia să...